Și vreau să citim această descriere pe care Pavel o face în 1 Corinteni, capitolul 13. Începând cu versetul 4. Dragostea este îndelung răbdătoare, este plină de bunătate. Dragostea nu pismește, dragostea nu se laudă, nu se umflă de mândrie, nu se poartă necuvincios, nu caută folosul său, nu se mânie, nu se gândește la rău, nu se bucură de nelegiuire, ci se bucură de adevăr. Acopere totul, crede totul, nădăjduiește totul, suferă tot. În versetele acestea, Apostolul Pavel descrie încă o dată caracterul lui Dumnezeu. Care sunt caracteristicile ce îl caracterizează pe Dumnezeu? Și toate acestea au fost descoperite nouă și întregului univers în viața Domnului Iisus Hristos. El a fost plin de dragoste, care s-a manifestat prin răbdare, prin bunătate, prin aceea că nu s-a lăudat, nu s-a înălțat pe sine, nu s-a purtat necuvincios, nu s-a gândit să facă rău cuiva, ci să facă bine, chiar dacă a fost batjocorit, chiar dacă a fost respins, chiar dacă pentru bine i s-a întors rău, totuși Domnul Hristos a continuat să facă bine. Chiar vrăjmașilor lui, chiar celor care îl batjocoreau, chiar celor care plănuiau să îi ia viața, el s-a lăsat la dispoziția lor, căutând prin comportamentul lui, prin cuvintele sale, prin felul lui de a fi, să descopere caracterul lui Dumnezeu. Și până la urmă, dacă cu răbdare, cu bunătate, cu blândețe, cu iubire, cu îndelungă răbdare, nu a reușit să-i determine să înțeleagă desăvârșirea și perfecțiunea caracterului lui Dumnezeu, Domnul Hristos a recurs la ultima, să zicem, variantă pe care Apostolul Pavel o menționează aici. Spune, suferă totul. Dragostea suferă totul. Și Domnul Iisus le-a suferit pe toate. De ce? Pentru ca să ne lasă nouă un exemplu cum trebuie să ne pregătim, cum să ne comportăm ca să putem să fim împreună cu Domnul pe muntele Lui cel Sfânt. Aceasta era, cum spuneam la început, preocuparea lui David. Doamne, cine va locui pe muntele Tău cel Sfânt? Cine va locui în cortul Tău? Pe lângă ceea ce el constată ca răspuns la această întrebare, că vor fi caracteristicile acelor în care vor fi acolo, cred că este bine să luăm în considerare și ceea ce am studiat acum din Sfânta Scriptură. Să faci după chipul care ți s-a arătat pe munte, i-a fost spus lui Moise. Nu un corp ca acela trebuie să construim noi acum, dar trebuie să construim un caracter asemenea Domnului Iisus Hristos. Să aducem desăvârșirea în viața noastră. Și o putem aduce atunci când avem o colaborare strânsă cu El. Când privim la modelul care ni s-a arătat pe munte. Și cum spuneam, indiferent pe ce munte privim, că privim pe muntele Sinai, că privim pe muntele schimbării la față, că privim pe muntele ispitirii, că privim pe muntele fericirilor, să facem cum ni se spune. Și Dumnezeu ne va binecuvânta. Cât privește la muntele Golgota,
spiritul profetic spune un lucru frumos și important. Când păcătosul ajunge la cruce și privește în sus la cel care a murit ca să-l mântuiască, el a ajuns la cel mai înalt loc la care poate ajunge omul. Deși nu este foarte înalt muntele acesta, dar spiritul profetic spune că este cel mai înalt loc la care poate ajunge omul, la piciorul crucii, și să privească în sus la Domnul Iisus, la Cel care a murit ca să-L mântuiască. Aceasta trebuie să fie și dorința noastră. Și era și dorința psalmistului, așa cum și-o exprimă el în Psalmul 61. Și vreau să citim această dorință a psalmistului. Ascultă, Dumnezeule, strigătele mele, ia minte la rugăciunea mea. De la capătul pământului strig către tine cu inima mulțumită și zic, du-mă pe stânca pe care nu pot ajunge, căci este prea înaltă pentru mine. Având în vedere toate aceste aspecte, cred că David a înțeles neputința sa. Deși dorința inimii era de a fi pe muntele lui Dumnezeu, de a fi cu Dumnezeu, de a fi în cortul lui Dumnezeu, își dădea seama că nu poate să ajungă singur acolo și s-a rugat de forma aceasta. Doamne, du-mă pe stânca pe care nu pot ajunge, căci este prea înaltă pentru mine. Prin comparație cu David, mai sunt și alții care nu conștientizează nevoia de ajutor. Ce fac ei? Își propun ei să ajungă pe acest munte. Și ce, cum procedează? Procedează așa ca și acela care este descris în Isaia, capitolul 14. Versetul 13. Tu ziceai în inima ta, mă voi sui în cer, îmi voi ridica scaunul de domnie mai presus de stelele lui Dumnezeu, voi ședea pe muntele adunării Dumnezeului, la capătul miezului noapte. Cine spunea lucrul acesta? Cine? Lucifer, nu? Având în vedere exprimarea și dorința, nu era o dorință rea să fie pe muntele lui Dumnezeu, dar a ajuns acolo. Nu a ajuns. De ce? Pentru că el nu dorea caracterul lui Dumnezeu, ci el dorea puterea. El dorea faima, renumele, dorea închinarea. Cum am văzut că a venit la Domnul Iisus Hristos. Toate acestea ți le voi da ție dacă nu te vei închina mine. Pe când cel care va locui cu Dumnezeu pe muntele cel sfânt, care va fi în cortul lui Dumnezeu, care va fi în casa lui Dumnezeu, va avea caracterul lui Dumnezeu. Dacă aceasta este ținta noastră, dacă acesta este lucru pe care îl urmărim în viața de zi cu zi, Dumnezeu ne va ajuta și ne va sprijini în eforturile pe care le facem de a ajunge acolo. Dacă și noi, ca și David, ne rugăm Lui ca să ne conducă pe locul acesta înalt, la care singur și în propria noastră putere nu putem ajunge. Fie ca să avem această dorință cu toții, să ne propunem acest lucru și să privim la modelul care ni s-a arătat, să-l urmărim și să-l urmăm în viața noastră de fiecare zi și să, la sfârșit de cale, să fim, să avem fericita favoare, să putem fi cu Domnul și Mântuitorul nostru. Să nu ne încredem în
propria noastră putere și înțelepciune și să zicem ca și Lucifer, mă voi sui, voi face, mă voi duce. Nu. Pentru că el n-a ajuns. Deși a avut această dorință, dar a ajuns în altă parte. Domnul să ne ajute să ne lăsăm conduși și călăuziți de el, să urmăm exemplul, să întotdeauna și să facem după ceea ce el ne-a arătat, după modelul în care ne s-a prezentat. Binecuvântarea sa să fie bună cu toți și să ne ajute pe toți în privința aceasta. Amin.